spate, spate. Ia, hai, arătăm și la cameră. Deci formă, nebună. Ia te filmează, știu să știu de Guții! Uite, uite așa. ce bine te-ai Măta să-mi Ai bani eu de liniștit că nu mai scurt de la de acolo. Ia stai, facem. Ce faci? Regină, bă, și de-ați fac ca să sărăți. Ioana, E pe corp așa. E pe corp. Vreau să sunteți, bă. Ia zice-o. tu filmezi acum să uiți vlog, du-te lângă el. Mamă. Ăsta bine în tricoul ăla nostru. A, în ăsta. Bine în el. Ce să suge de burtă. Întreabă-l Manela dacă De ce ăsta tragi simte burta în halul ăsta? bine. Ia Te zi. simți bine în tricoul O, ce ăla? tragi Hai, burta? Dacă face vlog, uite, ea filmează. trebuie Ia să zi. vorbești. Guță, ce s-a întâmplat aici deja? Ați fost violat? Răspunde la cameră. Sau ați fost? V-a violat cum nu trebuia, nu? M-a prins un gay prin baie. Gay, bă, băga mea. N-am știut că vă plac bărbați așa de mult. Bă, nu Știi că e ești normal la cap. filmanașii, nu? Știi că te bag pe Facebook, nu? Vlog, iau. Aoleu, Guță, te-ai făcut de râs. Filmează și cana. Știi ce ai de Otel, ce ai? Ia, hai să-ți facem și o poză. Și filmăm. să pui la Guță, ia zi ceva la cameră. ce ai de O mai iubești, Pipan? Ai. Ai. Hai noroc și sănătate. Și ce ești prost așa? Răspunde. Ați iubit-o vreodată pe... Cum o cheamă pe aia cu caprile? Hai cu cameră. Cu caprile, mă. Ah, Lili. Liliana, Costânzeana. Aha. Asta dă-te cel mai bine. Ia mai trage o dată. Asta dă-te cel mai bine. Mai trage o dată pe nas. Hai de mine. Bă. Na. Mă place chiloței. O, ce chiloței. Ce bronzat.